Salut! În acest tutorial vreau să vă arăt cum se dă jos, cum se demontează de fapt un injector la BMW 318 motor de 2000. Așadar, eu deja am dat două injectoare jos, dar sunt multe de desfăcut aici. Desfaceți plasticurile și tot ce vine aici peste motor. Când ați ajuns la injector, după ce ați desfăcut toate, desfaceți și șuruburile astea care sunt aici pe ulițe. Deci aici conductele și ce mai este aici. Apoi, dacă aveți o șurubelniță de genul acesta, puteți încerca să o scoateți afară. Introduceți aici șurubelnița, forțați un pic în sus și apoi ar trebui să iasă. Să vedem. Și cam asta este.